Pe harta lumii încă există locuri unde oceanul este singurul drum, iar distanțele se măsoară în zile de călătorie, nu în kilometri. Sunt comunități atât de izolate, încât o furtună le poate tăia legătura cu restul lumii pentru săptămâni întregi. Acolo nu există autostrăzi, nu există aeroporturi, iar multe dintre lucrurile pe care noi le considerăm banale ajung doar atunci când vremea o permite. Cu toate acestea, sute și chiar mii de oameni aleg să trăiască în aceste locuri. Nu pentru câteva zile, nu pentru o aventură, ci pentru întreaga lor viață. De la o insulă vulcanică pierdută în Atlanticul de Sud, până la sate ascunse printre ghețurile Groenlandei și orașe ridicate la peste 5.000 de metri altitudine, vom descoperi cum arată viața în unele dintre cele mai izolate așezări de pe pământ, locuite permanent. Prima oprire ne duce într-un loc pe care mulți geografi îl consideră cea mai izolată așezare locuită permanent din lume, Tristan da Cunha. Pierdută în imensitatea Atlanticului de Sud, între Africa și America de Sud, se află insula Tristan da Cunha. Insula este un teritoriu britanic de peste mări. La prima vedere pare un paradis vulcanic, versanți verzi, stânci abrupte și un ocean nesfârșit care o înconjoară din toate părțile. Dar frumusețea ascunde o realitate impresionantă. Aici nu există aeroport. Singura cale de a ajunge pe insulă este cu vaporul, iar călătoria din Africa de Sud durează, în funcție de vreme, aproximativ 6 zile. Dacă marea este prea agitată, navele nu pot acosta, iar locuitorii trebuie pur și simplu să aștepte. Pe insulă trăiesc aproximativ 220 de oameni, iar împreună cu personalul expatriat și vizitatorii, numărul celor aflați temporar acolo poate depăși această cifră. Practic, întreaga populație rezidentă trăiește în singura așezare a insulei, Edinburgh of the Seven Seas. Comunitatea este atât de mică încât multe familii sunt înrudite între ele, iar majoritatea locuitorilor se cunosc pe nume. Viața aici este diferită de tot ce întâlnim în marile orașe. Nu există trafic, nu există blocuri, nu există centre comerciale. Agricultura și creșterea animalelor asigură o parte importantă din hrana locală, în timp ce pescuitul homarului de stâncă reprezintă principala sursă de venit comercial. Homarul de stâncă este procesat și exportat, aducând comunității o parte importantă din veniturile sale externe. Izolarea i-a obligat pe locuitori să devină extrem de uniți. În situații dificile, întreaga comunitate se mobilizează. Dacă o familie are nevoie de ajutor, vecinii sunt primii care intervin. Good to see you all. You too. A lovely day. Hello there. Take care now. Totuși, natura le amintește permanent că locuiesc pe un vulcan activ. În anul 1961, vulcanul insulei a erupt. Lava s-a apropiat de așezare, iar autoritățile au decis evacuarea completă a populației. Pentru prima dată după generații, întreaga comunitate și-a părăsit căminele și a fost transportată în Regatul Unit. Mulți specialiști au crezut că locuitorii nu se vor mai întoarce niciodată, dar s-au înșelat. După evaluările geologice și după ce așezarea a fost pregătită din nou pentru locuire, comunitatea a decis să se întoarcă în 1963. Pentru ei, Tristan da Cunha nu era doar un petic de pământ pierdut în ocean. Era locul unde se născuseră, unde își aveau rădăcinile și unde doreau să-și continue viața, indiferent cât de dificilă era. Astăzi, insula dispune de electricitate, internet, o școală, un mic spital și servicii de bază, dar multe bunuri ajung aici doar pe mare. Marea agitată poate împiedica debarcarea, iar uneori navele trebuie să plece fără să lase pe insulă pasagerii sau întreaga încărcătură. Într-o lume în care ne plângem atunci când un colet întârzie o zi, pe Tristan da Cunha răbdarea este pur și simplu parte din viață.
Dar dacă această insulă pare izolată, următorul loc duce ideea de singurătate la un alt nivel. În inima Groenlandei există o comunitate unde iarna durează cea mai mare parte a anului, iar întunericul și frigul extrem fac parte din rutina zilnică. În partea a doua vom merge în Ittoqqortoormiit, în Groenlanda, și vom explora cum trăiesc oamenii într-unul dintre cele mai izolate și reci sate din Arctica. Dacă Tristan da Cunha este înconjurată de un ocean nesfârșit, următorul loc pare desprins dintr-o altă lume. Pe coasta de est a Groenlandei, la marginea unuia dintre cele mai mari sisteme de fiorduri de pe planetă, se află Ittoqqortoormiit, una dintre cele mai izolate așezări locuite permanent din Arctica. Aici trăiesc doar câteva sute de oameni. Timp de luni întregi, marea este blocată de gheață, iar legăturile cu exteriorul depind aproape în totalitate de condițiile meteorologice. În anumite perioade ale anului, singura modalitate de a ajunge aici este cu elicopterul, dar chiar și acesta poate fi ținut la sol de vremea extremă. Iernile sunt lungi și aspre. Temperaturile coboară frecvent cu mult sub minus 20 de grade Celsius, iar în unele zile frigul este amplificat de vânturile puternice care vin din Oceanul Arctic. Un alt fenomen spectaculos este noaptea polară. În timpul iernii, soarele nu răsare timp de mai multe săptămâni. Comunitatea trăiește aproape exclusiv la lumina lunii, a stelelor și a aurorei boreale, care colorează cerul în nuanțe de verde și violet. Vara aduce opusul. Soarele rămâne deasupra orizontului aproape toată ziua, iar întunericul devine o raritate. Ritmul vieții se schimbă complet, iar localnicii profită de fiecare zi pentru pescuit, vânătoare și aprovizionare. Pentru locuitorii de aici, natura nu este doar un peisaj impresionant, este sursa principală de hrană. Pescuitul, vânătoarea tradițională și câinii de sanie continuă să joace un rol important în viața comunității. Chiar dacă tehnologia modernă a ajuns și aici, multe obiceiuri transmise din generație în generație au fost păstrate. În jurul satului trăiesc urși polari, boi moscați, vulpi arctice, foci și narvali. Întâlnirea cu un urs polar nu este un scenariu de film, ci un risc real, motiv pentru care localnicii respectă reguli stricte atunci când se deplasează în afara așezării. Izolarea are însă și un efect surprinzător. Într-o comunitate atât de mică, aproape toată lumea se cunoaște. Copiii cresc împreună, familiile se sprijină reciproc, iar sentimentul de apartenență este mult mai puternic decât în multe orașe moderne. Viața aici nu este ușoară. Costul transportului este ridicat, multe produse ajung greu, iar vremea poate schimba planurile într-o singură zi. Cu toate acestea, pentru cei care s-au născut aici, locul nu este o margine a lumii, ci pur și simplu acasă. Dar dacă în Groenlanda provocarea este frigul, următorul loc împinge limitele rezistenței umane și mai departe. Există un sat unde temperaturile de iarnă au coborât sub minus 60 de grade Celsius, iar simplul fapt de a ieși afară poate deveni o încercare extremă. Destinația următoare este Oymyakon, unul dintre cele mai reci locuri locuite permanent de pe pământ. În estul Siberiei, departe de marile orașe ale Rusiei, se află un sat care a devenit celebru în întreaga lume dintr-un singur motiv: frigul. Numele lui este Oymyakon. Cu câteva sute de locuitori, această așezare este asociată cu unul dintre cele mai impresionante recorduri climatice de pe planetă. În anul 1933, aici a fost înregistrată o temperatură de minus 67,7 grade Celsius, una dintre cele mai scăzute temperaturi măsurate vreodată într-o localitate locuită permanent. La asemenea valori, viața funcționează după reguli complet diferite.
Motoarele mașinilor sunt lăsate pornite ore întregi sau chiar toată noaptea, pentru că, odată oprite, pot deveni extrem de greu de repornit. În alte cazuri, mașinile sunt păstrate în garaje încălzite. Bateriile își pierd rapid eficiența, iar unele materiale și componente pot deveni foarte fragile la asemenea temperaturi. O simplă plimbare afară necesită mai multe straturi de haine, mănuși groase și încălțăminte specială. Câteva minute petrecute fără echipamentul potrivit pot provoca degerături grave. Cu toate acestea, viața nu se oprește. Copiii merg la școală chiar și în zilele cu temperaturi extrem de scăzute. În anumite perioade, activitatea este suspendată pentru copiii mai mici, atunci când temperatura coboară sub aproximativ minus 52 de grade Celsius. Agricultura este aproape imposibilă din cauza permafrostului și a solului înghețat mare parte din an. De aceea, alimentația tradițională se bazează în principal pe carne și pește. Renii, caii adaptați climatului siberian și peștii prinși în râurile din regiune au reprezentat surse importante de hrană pentru comunitățile din această zonă. Un fenomen curios îi surprinde pe mulți vizitatori. În diminețile foarte reci, vaporii de apă din aerul expirat se transformă aproape instantaneu în cristale de gheață și formează nori denși în jurul feței. Genele și sprâncenele se acoperă rapid cu un strat alb, iar fiecare inspirație amintește cât de neiertător poate fi acest climat. Și totuși, pentru locuitorii din Oymyakon, frigul nu este un dușman. Este pur și simplu o parte a vieții. Oamenii de aici au învățat să-l respecte și să se adapteze, așa cum au făcut generațiile dinaintea lor de-a lungul timpului. Paradoxal, tocmai condițiile extreme au transformat satul într-o atracție pentru turiști și pasionații de aventură. Oameni din întreaga lume vin aici pentru a experimenta ceea ce înseamnă o iarnă siberiană autentică și pentru a vedea cu ochii lor cum arată viața într-unul dintre cele mai reci locuri locuite permanent de pe pământ. Dar dacă în Siberia cea mai mare provocare este frigul, următoarea destinație demonstrează că și altitudinea poate face viața la fel de dificilă. Există un oraș ridicat la peste 5.000 de metri deasupra nivelului mării, unde aerul este atât de rarefiat, încât vizitatorii veniți din zone joase pot avea dificultăți de respirație și pot obosi după un efort fizic minim. Următoarea oprire este la Rinconada, în Peru. Dacă Oymyakon pune la încercare limitele rezistenței la frig, următoarea destinație testează însăși capacitatea corpului uman de a respira. În sud-estul Perului, ascuns printre culmile Anzilor, se află la Rinconada, cea mai înaltă așezare permanentă de mari dimensiuni din lume. Orașul este situat la aproximativ 5.000 de metri altitudine, mai sus decât multe dintre cele mai cunoscute vârfuri montane din Europa. La această înălțime, aerul are aceeași proporție de oxigen ca la nivelul mării, însă presiunea atmosferică este mult mai scăzută. Astfel, organismul primește mult mai puțin oxigen la fiecare inspirație. Pentru cineva sosit din zone joase, urcatul câtorva trepte poate deveni o provocare, iar durerile de cap, amețeala și oboseala pot apărea în primele zile, înainte ca organismul să se aclimatizeze. Și totuși, populația orașului a crescut și a scăzut dramatic de-a lungul anilor, în funcție de activitatea minieră și de evoluția prețului aurului. ¿Crees que podremos ahorrar algo de dinero aquí? No lo sé, pero espero que sí. Quizás la mina nos dé una oportunidad. În împrejurimile orașului se află importante exploatări aurifere. De-a lungul anilor, vestea descoperirilor a atras mii de oameni convinși că își vor schimba viața. Unii au venit singuri, alții și-au adus întreaga familie, sperând că muntele le va aduce prosperitate. Realitatea s-a dovedit însă mult mai dură.
Majoritatea minerilor lucrează în condiții extrem de dificile. Munca este istovitoare. Temperaturile sunt scăzute pe tot parcursul anului, cu înghețuri frecvente și nopți foarte reci, iar lipsa oxigenului face ca fiecare efort fizic să fie și mai solicitant. În anumite exploatări tradiționale s-a practicat mult timp un sistem de lucru neobișnuit, cunoscut sub numele de cacioreo. Minerii munceau fără salariu timp de aproximativ 30 de zile, iar în ziua următoare aveau dreptul să păstreze tot minereul pe care reușeau să-l scoată din galerie. Mañana es nuestro cachorreo, ¿verdad? Sí, ojalá mañana la mina nos dé algo bueno. Uneori plecau acasă cu aur suficient pentru a-și întreține familia. Alteori, după săptămâni întregi de muncă, nu găseau aproape nimic. Sărăcia este profundă, dar speranța aurului îi atrage pe oameni în această așezare minieră, chiar dacă puțini ajung să se îmbogățească. Locul este cunoscut drept orașul fără lege al Perului, denumire asociată cu criminalitatea, exploatarea aurului artizanală și neautorizată, dar și controlul redus al autorităților. Dezvoltarea rapidă a orașului a adus și probleme serioase. Infrastructura nu a ținut pasul cu numărul locuitorilor, iar condițiile de trai sunt dificile. În plus, activitățile miniere au avut un impact important asupra mediului, inclusiv prin utilizarea mercurului în procesul de extragere a aurului. Cu toate acestea, în fiecare zi, numeroși mineri coboară din nou în galerii, animați de aceeași speranță care i-a adus aici, aceea că următoarea zi ar putea să fie cea în care vor găsi aur suficient pentru a-și schimba destinul. Privită de la distanță, la Rinconada pare un oraș suspendat între cer și pământ. Dar pentru cei care s-au născut sau au trăit ani de zile aici, organismul s-a adaptat parțial la lipsa de oxigen. Altitudinea, frigul și aerul rarefiat au devenit parte din viața de zi cu zi. Totuși, mai există un loc unde izolarea nu este dată nici de frig, nici de munți, ci de oceanul nesfârșit. O insulă atât de îndepărtată, încât numărul locuitorilor permanenți se numără în doar câteva zeci de persoane. Următoarea noastră destinație este insula Pitcairn. La mii de kilometri de cele mai apropiate continente, în mijlocul Oceanului Pacific, se află una dintre cele mai izolate comunități de pe planetă. Este vorba despre insula Pitcairn, un teritoriu britanic de peste mări, unde trăiesc mai puțin de 50 de persoane. Dimensiunile insulei sunt reduse, iar izolarea ei este atât de mare încât nu există aeroport, port sau chei propriu-zis. Singura modalitate de a ajunge aici este pe mare, iar călătoria necesită o planificare atentă și depinde în mare măsură de condițiile oceanului. Dar ceea ce face Pitcairn cu adevărat specială nu este doar poziția ei geografică. O mare parte a comunității istorice este formată din urmașii marinarilor care au participat la celebra răscoală de pe nava britanică HMS Bounty, o navă trimisă în Tahiti pentru a transporta arbori de pâine la sfârșitul secolului al XVIII-lea. După revoltă, în 1790, o parte dintre răsculați, însoțiți de bărbați și femei din Tahiti, s-au refugiat pe această insulă îndepărtată, departe de autoritățile britanice. Timp de ani de zile, Pitcairn a rămas aproape necunoscută lumii. Astăzi, comunitatea este atât de mică, încât relațiile dintre locuitori sunt foarte strânse. Nu există aglomerație, semafoare sau trafic urban. Ritmul vieții este dictat de natură și de nevoile comunității. Aprovizionarea se face periodic cu nave care aduc alimente, combustibil și alte produse esențiale. Dacă vremea se înrăutățește, transporturile pot întârzia, iar locuitorii trebuie să se bazeze pe rezervele existente. În ultimii ani, autoritățile locale au încercat chiar să atragă noi locuitori,
deoarece populația insulei este foarte redusă și îmbătrânește treptat. Este una dintre puținele comunități din lume care încearcă activ să-și mărească numărul de locuitori pentru a-și asigura viitorul. Viața pe Pitcairn oferă o liniște pe care puține locuri de pe pământ o mai pot oferi, dar vine și cu un preț: izolarea. Pentru probleme medicale grave și pentru multe servicii care în alte țări sunt obișnuite, locuitorii trebuie să părăsească insula și să călătorească sute sau chiar mii de kilometri. Pentru cei mai mulți dintre noi, o asemenea viață ar părea greu de imaginat. Pentru ei este pur și simplu normalitatea. Pe hartă, toate aceste locuri par niște puncte îndepărtate. În realitate, sunt casele unor oameni care au învățat să trăiască acolo unde condițiile par imposibile. De la ghețari și deșerturi până la oceane și vârfuri de munte, omul a reușit să transforme chiar și cele mai izolate colțuri ale lumii în acasă. Pentru că uneori cele mai fascinante povești nu se găsesc în marile orașe, ci la capătul lumii. Dacă ți-a plăcut, abonează-te! Urmează multe alte povești și lucruri fascinante pe care merită să le descoperim împreună.